Astăzi o să ne jucăm. Stai un pic să mă gândesc. Minecraft. Sau nu. Hai să descărcăm Granny. Că eu nu am Granny și ca să ne jucăm și noi Granny. E prea funny ca să te joci Granny. Granny. Puteți să descărcați și voi, dar eu nu l-am. Așa, Granny să fie singură. Să un pic. Așa. Ne vedem când se descarcă. Gata, am revenit, s-a descărcat. Stai un pic să apăs aici. Așa. Sau nu așa, așa. Așa. Hai să vedem. Granny. Adică prima zi. Sau nu? E frică. Așa delice, excelente, play, muzic, like, mendie, continue. Hai să vedem. Ne jucăm Granny. Stai un pic, da mai încet că s-a de tare. Așa. Hai să ne jucăm. Day one, prima zi. Frică, dar hai, încerc. Mai e și noapte. Mai e și noapte, mă. Dacă nu cred că se aude. Mai e și noapte și eu nu văd. Așa. Voi să ies? Fugi. Mamă, m-a prins. Gata, nu mai joc. Hai că închid vlogul, că nu mai joc, e prea urât jocul. Revenim. Gata, nu mai mă joc. Să dați like, subscribe, popoțesc și să scrieți în comentarii dacă mai jucăm Granny o dată sau jocuri horror. Pa, pa!